Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog. În acest vlog vom cumpăra chestii până într-un leu și... Sau poate un leu și puțin. Da, și le vom da gen ratinguri. Hai să începem. Am cumpărat cam toate chestiile astea aici. Aici e doar bon, dar gen doar la ce am eu. Aia e bonul, eu nu mi-am mai luat, da? Deci, vedeți, 6,64 și tot ce e aici. Și am dat 7 lei. Deci, în afară de sucul ăsta, deci care e 3 lei, e ălea două care sunt 3 lei. Astea le-am luat noi, gen, că să bem. Că dacă... Așa, și cam astea sunt ce am cumpărat. Hai să le încercăm. Deci, am o să arătăm în afară de cu vanilă de astea chiar buni. Da, ăștia sunt chiar super buni. Niște de astea, cred că ați mâncat toți, am luat două. Două de făgăraș. Astea... N-am mai mâncat în viața mea. Eu am mâncat odată. Eu n-am mâncat. Așa, dar nu știu dacă de asta. Așa. Ăsta ar fi toată lumea. L-am luat că 50 de bani. Da? Chestia asta e chiar bună, că am mai mâncat. Eu n-am mai mâncat așa ceva. Avem un suc la ăsta, da, asta ne-am mai luat 80 de bani. Așa. Ceva politană. Asta cred că e bună. Da? Încă o napolitană. Asta nu e o să dea fitness ceva. Și o napolitană. Și hai să le încercăm. Bun, deci acum o să încercăm... Luăm pe astea așa zici în ordine. Da, hai să... Prima oară încercăm batonul ăsta. Ăsta rupe în jumate. E ceva baton. Nu rupe în jumate, mie dăm decât prima parte, nu mi-e pe face foame, sincer. Mamă, cum arată să-mi bat piciorul. Cam așa arată la câte? 80 de bani sau ceva în genul. 85. Cam lipicios și... Ai idee, capul meu. Mamă, cum e. Să-mi bat. Asta mi-mi place. Mi-mi place, nu înțeleg ce e chestia asta. Iar și pe ăsta. Încă nu se focalizează, dar e ceva negru acolo. Sper doar că nu mă otrăvesc ăștia. What the fuck, ce e neagră? Nu știu dacă e bună. E de la fine. Mie nu prea... Nu știu, așa foarte moale, genul. Nu-mi place. Îl punem pe ăsta deoparte aici. E ok după, da? La început... Ai mai alege pe short, alegi de ce. Eu zic să degustăm acest peach drink. Eu am văzut cât auzi. Ba, da, că avem bani de microfon. Nu avem. Deci, tu vezi cum e aici? Da, nu încă. Hai, vedem aici. Mamă. S-a rupt paiul, iată. Dă-mi copia, dă-mi pic. Deci, e îndoit rău. Deci, nici nu merge să-i... Gata. Mie mi-era frică să apăs, că mi-era încă sare. Hai, gustă pe prima aia onoare. Bă, ăla-și pe uite să mor. Da. Bă, nu e așa rău, dar... Mi-a și mie o gură. Sau poate e așa rău. Că nu e așa rău, am asta zic și eu. Nu e așa rău, dar... Dacă ți-e sete, ăsta-ți face mai multă sete. Bine, cam ca orice sucre. Parcă la... Aoleu, la sfârșit e așa, crișor, puțin. Pentru 85 de bani... Da, în concluzie la aruncăm. Da, le lăsăm după. Bine, cred că aproape tot ce avem aici. Așa, băi, hai cu tipul, continuă. Da, ăsta oricum... Nu noi. Avem... Ăsta oricum știm tot cum e. Arată-l. Dar fă tu, că e rând tău. Așa, deci, avem un Edgy Puff. Un Edgy Puff. De ăsta alb cu cocos. Ăsta am mâncat de mă spărgeam când eram. Așa. Hai, vedem cum arată. Dacă nu facem noi cancer după video-ul ăsta. Cam așa arată. Deci dacă noi nu mai postăm pe canal, o să... O să-l predăm lui Toni și lui Anis. Și aici, chestia asta e chiar bună. Asta mâncam când eram. Deci, am avut probleme tehnice, bun. Da. Asta am mâncat, deci e tipul fost chiar cel mai bun, la 50 de bani. Avem ce alege Adelin. Hai că am cam dat puțin cu lumină, că se vadă mai bine. Așa. E foarte norat afară și de-aia nu se vede așa bine, e foarte norat. Ia. Bă, ăsta e Kinder Delice. Da, ăsta e ca un fel de Kinder Delice, se cheamă Milk. Nu, e ca un fel, are același gust. Se cheamă Milk Snake. Nu, are același gust. Ceva cu miere, with honey. Mă scuzați. Așa, hai să gust și eu. De zi de n-are același gust. Stai. Chestia asta e bună. Bă, da.
Da. Nu pot să mai luăm. Nu, eu nu mai vreau. Nu știu. Deci chestia asta e chiar bună. O punem deoparte. Hai, alegem. Lângă celelalte. Dar ar trebui să stau și eu pe aici, că eu nu știu Da, ce da. fac. Acum îl luăm, o lăsăm la sfârșit, că o luăm chestia asta. Deci asta e frica mea să mori, doamne. A fost 75 de bani, dacă mă știu, sau ceva în genul. Da, atât a fost. Bine, nu mai știu. E cu ciocolată, aveau mai multe gusturi, dar am zis că las mai bine unul cu ciocolată. Și plus că era nenea gardianul. Așa, deci cam așa arată pe spate. Și eu nu mănânc toată asta. ia jumate. Bă, nu e așa rea. Nu. Dar mie nu mi-e foame. Chestia asta nu e așa rea. Mie îmi place. Credeam că e mai rea, sincer. Vezi că Dacă mi-ar fi foamea și mâncată, sincer, dar nu. la 75 de bani asta e top. E bun asta. Bă, sincer, nu e așa rea. Alege, tu alegi. A venit timpul să degustăm. Ia de mă. Piața. Da, Ce scrie? Nu. nugă. Dar stai că Nu, cu aromă. Aoleu, stai că asta cred că se deschide așa. Da. Mânca. Nu, eu zic să mâncăm din ea cum ar veni. Deci, băieți, Toni și Ianis, voi continuați canalul dacă noi nu mai... Coai! Zici că am var pe mâini. Vine soarele mare. Ia. No, pe asta o aruncă. No. Deci pe asta am dat... Cât am dat pe asta? Nu știu, dar... Am dat un leu, n-am, nu, 90 de bani. leu. Ceva în genul. Uite, Vezi să nu te faci pe mâini. uitați cum arată ambalajul gen. Așa, nici nu știu ce chestia. Asta nu pune băra că tot... Mamă, cât de... Stai, haideți să vedem. Eu iau niște șervețele umede după. Mamă, ce oribilă e asta. E așa moale cumva, nu știu. No. Nu. Aoleo! Nu, sincer, asta e cam cea mai proastă, să mor. Deci chiar nașpa asta. Să Ce mori. dracu am mâncat? Nu știu. Și Da. am mâinile acum mai ustroase. Eu sunt lipicios. Da, și eu la fel. Îmi pun geaca pe umbrelă să... No, deci chestia asta nu se merită, gen, no, cel puțin Nu, ne nu că place. e bună, dar nu la 80 de bani, că... Na. Da, nu. Și ați văzut și voi cum arată, deci ambalajul e... E da. Nu alege. Pentru noi luăm o luăm Asta pe cred că e bună. Noi le lăsăm la sfârșit, că și cele mai bune eu le-am. Oricum, avem aici făgărașul, o- eu știu cum e, am mâncat. Avem aici o napolitană, asta cred că era 60 de bani sau ceva în genul. Da, 60 de bani, dar E asta cu nu e ieftină vanilie. că e proastă, e ieftină că e doar una, gen. Da. Da, hai vedem cum eu o desfacem. Vedeți că ne facem poze, deci follow pe Instagram. Mamă, cum se... Dacă și asta... Ok, sau poate nu. Și asta se rupe. Mamă. Personal, crema zici că e părat. No. Vai. Aoleu. Mamă, vere. E 60 de bani asta. Zici că mănânc praf, să mor eu. Rândul meu? Da, nu. Hai să... Da. Deci... Am luat nici- două de astea. Deci nici chestia asta, nici chestiile astea sunt Și cele le mai dăm ratingul la final. oribile, da. Le dăm la sfârșit rating. Avem un făgăraș care de toată lumea cred că știe. Și surprinzător asta a fost 90 de bani sau ceva în Nu, genul. dar asta e chiar bună. Sau așa mi-o închip Da, eu, nu, așa știu. eu mănânc foarte mult, foarte mult. Mie îmi place făgărașul. Sau uite cum dracu ai desfăcut, că eu... Nu, Ce? nu mă te ajut. Nu mai contează. Deci, Aparent am urcat făgărașul e cel mai bun dintre toate astea. Păi sunt și eu, cred. E cel mai bun făgărașul. Ba da. Asta chiar e cel mai bun. Ăsta mi-l țin și îl mănânc după să mor. Mângama. După părerea mea, asta e mai bun ca romul. Nu Și știu. eu și mai ieftin. Deci, asta e cel mai bun. Mai avem o chestie și după le dăm rating. Avem arată chestia. Mai avem... Ăștia nu trebuie să fie așa niște covriți cu vanilie. Sau stai că zic eu. Deci... Mamă, stai așa că stai să le prind aici. Stai. Nu, da. Era să nu sară.
Bun, deci... Acum, ia tu prima. Ia, așa. Deci, nou sponsor, nu nimic. Mama mai mănâncă covrici cu vanilie, dar nu de ăștia. Băi, sincer, pe ăștia, nu știu, am dat 20 de bani. Ceva dar nu pare așa răi ăștia. Deci nu... Deci nu știu la ce să baste. Sincer, nu prea le mai simt gustul. După ce am mâncat, nu. Nu. Bă, ăsta sunt ok. Așa, da. Astea și pe grașul cel mai ok, da. Deci, da. Și acum, haideți să le dăm un rating. dă-i. Deci cam așa arată toate astea. Și hai să dăm un rating. Deci, hai că începem mai bine din partea asta. Avem astea două care mai zis că nu contează. Covrici. Bravo. Lăsați acolo. Deci, avem covrigii care din că ăștia un 9 din 10. Acolo. Da, deci covrigii, tot așa, un 9 din 10, adică un 9. Eu îl dau 9 că nu prea-mi plac covrigii cu vanilie, da? Da, mie îmi plac, ăștia sunt 9. După avem napolitana asta care... Asta 7, că nu e chiar da, așa. un 6,50 aș da eu, deci... O să vă apară pe ecran cam cât e o să fie media. După sucul ăsta care la... Asta eu îi dau 5. La 70 de bani, dar și eu tot așa un 5. Se pare oribil. La început nu e așa, dar mamă, se duce și gâtul. După ce bei un pic, îți rămâne așa amar pe gât. După avem chestia asta care e ca Bă, și... lasă-i dau un 8. Na, eu nu mănânc chestii așa dulci și nu prea-mi place. Îi dau un 7 sau ceva, asta din părerea mea. Eu la ăsta îi dau 10, e singura care îmi place. Da? Eti Pufu 10, la 50 de bani e cel mai bun. Eu la ăsta îi dau 3 să mănânc. Așa, da, aici, da, nici mie mi-a plăcut un 2,50 pe 3. Pe bune. Făgărașul Ăsta îi dau 10. Așa, avem asta căcatul 1. ăsta care nici nu aș putea să-l notez, e oribil. Eu îi dau 1. Și napolitana asta care... Da, la care mănânci praf, un 5, 6. Îmi stau să ambalajul, las că le luăm noi după. Un 5 sau un 6. Da. Și cam astea au fost chestiile la 1 leu și da. Și cam asta a fost vlogul, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Da, a fost o parte din canal, pentru că ceilalți doi sunt niște sticleți. Și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa. Bound only by frozen memories.